Bună seara, domnilor din Cucurigu! Ce ziceți? E frumos aici noaptea? La braconaj! Ce ziceți voi? Ia să vă vedem de aproape. Să vă dăm în direct, așa. Pe dumneavoastră, fost comandant de poliție, nu ți-e rușine ție să vii la braconaj? Excroc și nemernic ce ești. Da, gata, fără, auziți? Da? Domnul But, Da. vă rog frumos. Coboară domnii jos frumos. Haideți aici la ei și faceți o poză frumos. Cum braconează ei comandantul poliției. Aici, în fondul Cristișor. Haideți, vă rog jos. Binocul de ăla de infraroș. Ia te-ai câtă de ele. Ce ziceți? E frumos aici noaptea? La braconaj. Ce ziceți voi? Ia să vă vedem de aproape. Să vă dăm în direct, așa. Pe dumneavoastră, fost comandant de poliție, nu ți-e rușine ție să vii la braconaj? Excroc și nemernic ce ești. Da? Da. Haideți aici la ei și faceți o poză frumos cum braconează ei comandantul poliției. Aici, în fondul Crucișor. Cu binocul de ăla de infraroș interzis la vânătoare. Nu mă duc jos. Până nu veniți aici și ne puneți cătușa. Haideți aici. Domnul But, haideți să coboară jos. Uitați aici spursile, lângă ei, așa frumos, cu trepied, cu tot. Că-i fondul lor de vânătoare. Hai să te vedem cine ești, domnule. Ia mâna să te vedem, că nu-ți pățești nimic. Te rog să mi-l recuperezi. Nu vă loviți, nu vă agresați. Frumos coborâți jos. Frumos jos, cu colega vă așteaptă. Așa, de când ești milițian, ai bătut lumea, dai în mine, da? Nu, stați. Nu te rușine, domnule. Domnul But. Nu te rușine. Coboară frumos. Luați-le puștile. Luăm frumos puștile. Da. Să nu mai primești mâna pe ele în veci. Vă rog să luați lanterna, așa puteți să acui. Să vă așteaptă colegul jos. Frumos, uitați așa, o construit, o lucrat băieți aici. Încet, încet, să nu cărțați, nu vă agăsați. Rondu? Da. Bine ai găsit? Nu. Ia pe acolo sări, pe zona asta. Tu pe aici de milițian îmi aruncă telefonul. Noi mai că îl plătezi dumneata pe ăla. Ok. Păi nu mai poate nimeni acoperi, că am sunat la 112 și oamenii ăștia serioși. Nu știu. Verificăm? Hai să vedem. Cum să nu? Lăsați așa. O lăsați așa, nu? E blocată? E blocată? E blocată, da. Bun, luați, vă rog, geanta. Geanta pe piedul. Copilul să ia pușca, ca să văd ce e în fund. Da, Adriana. În pădure, lasă-mă multe și seara după. Ceau. Unde Dumnezeu? L-ai găsit? Nu. Ia cam în direcția asta, așa, unde țin-o vezi. Cam acum, în spate? Da, că o sărit. Da, tare milițianul. Nesimțitul. Încetul, nu-i grabă, că... Bun. Da.